Hei, salutare tuturor, bine ați venit la un nou episod. Astăzi vă voi da top 3 cele mai scary desene. Iar vom începe astăzi prima cu ultimul loc, anume cu Las Câine Fricos. Și acest desen a fost cam scary. Să puțin copilăria mea, deci, oh my god. Deci, ultimul episod de sezonul 2 să cu femeia aia cu mască și cu vioara, să mai scary personaje din universul de scenă animate sau ceva de genul. Da, deci desenul ăsta cam a avut cam scary, poate că și pe voi vă speriați. Chiar lăsați-mi în comentarii dacă vă scrieți și spuneți-mi și în comentarii dacă mai știți episodul, scrieți și episodul. Da. După aia avem serie Scooby-Doo, care deși nu e chiar atât de scary ca și cu Las Câine Fricos, are totuși niște personaje, cum ar fi robotul ăla sau cocosatul ăla și ceva om care ținea mișca, care apasina altui desen animat, dar tot scary dacă îl puneam ocupa primele locuri, deci pe locul 1 avem să vă mai speriat și unele personaje cam sunt scary, deci da. Iar după aia avem un desen care nici măcar nu visa să nume Don't Hug Me, I'm Scared Read. Da, Don't Hug Me, I'm Scaring. E un desen destul de dark cu niște păpuși care se transformă în ceva cute și frumos pentru copii, se transformă în ceva sadic și urât. Deci nu vă recomand să vă uitați. Și da, noi ne revedem data viitoare. Da. Nu vă uitați la acest desen dacă sunteți mici, pentru că s-ar putea să vă speriați destul de tare. Deci astea fiind spuse, eu am făcut video-ul și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!